Hai să-i prinde, hai! Gata. Hai că nu-l prinde. Bravo, frate! Bate rare le-a dat, mă! Eu țin cu ăilalți. De ce? Păi bravo lor că nu l-au prins. Fii atent că se întoarce. Bă, dar le-a dat eroare, mă! E în contrasens. Oricum, dacă ăla te pui mașina... Hai, frate, să nu te prindă! Nu, poate să nu dacă altă mașină... Să nu-l prindă, să nu... Nu vreau să-l prindă. Bă, frate, dacă îl urmăresc așa, îți dai seama că ceva a făcut Roxana. Dar nu-l urmăresc așa de-a pulea. Dar nu vreau să-l prindă. Stai cu delincuenți aici, în fața blocului. Poate să ia unul de tine într-o seară și te bate de te cași pe tine. Văd dacă nu vrei să-l prindă. Dacă idiotul ăla s-ar fi oprit mai în spate să nu-i dea loc să treacă... Păi da, dar a intrat în el. Nu a intrat, nu. S-a oprit. L-a prins. Nu avem bloc pe spate, în sens de el.